dragilor, sunt Eugen Gre și astăzi o să fac un mic videoclip foarte, foarte trist. Ați auzit ce se întâmplă la acel club colectiv? Da, cred că da. Mi-a murit și un prieten acolo și un vecin. Cred că și va muri rude, prieteni, verișori, frați. Și mereu arată la TV despre acest club, așa, și îmi pare o să fac mai videouri triste până se calmează lucrurile astea cu colectiv, da? Sper să nu vă supărați pe mine, dar asta e. Ok, și poate ne vedem în următor. Pa!